Eu am o întrebare pentru tine, da. Irina. Da. Dacă prin absurd ar trebui să renunți la toate piesele tale, cu excepția uneia dintre Cosmos. Ele, Cosmos ar fi singura piesă pe care o păstrezi? Din tot repertoriul tău, tot ce ai făcut tu. Da. Dar de ce Cosmos? Pentru că mi se pare cea mai așezată piesa mea. Și chiar dacă n-a fost la radio așa cum a fost Ce s-a întâmplat cu noi sau Nu știi tu să fii bărbat, e în schimb piesa aia care m-a poziționat pe mine ca artist. Și e piesa pe care o cântă cel mai mult oamenii la concerte.